2 ianuarie acționez acum. 2 greșeli fatale stau în calea marilor realizări. Să nu termin un lucru și să nu încep un lucru uda. Pe când locuiam la o fermă, grupul din care făceam parte își propusese să construiască o casă nouă. Luni de zile am tot discutat planurile și pentru că nu cădeam cu toții de acord, nu se întâmpla nimic. Într-o zi, unul dintre noi s-a dus direct la locul construcției și a început să bată în pământ niște țăruși. La scurt timp după aceea, casa era construită. Poți să te gândești și să discuți mult timp despre un proiect, însă numai acțiunea îl va materializa. Dacă aștepți până ești pregătit, nu vei realiza nimic. Nu aștepta până când se întrunesc toate condițiile. Începutul face ca aceste condiții să fie perfecte. Lucrează prin mâinile mele pentru a înfăptui acele lucruri care să-ți slujească. Pășesc înainte cu încredere că Spiritul acționează prin mine pentru a face bine.